Ce-a făcut? Am atât de ce trebuie două ieșiri? Dar că ieșe pentru pojarnici. Și? Bună ziua! Bună ziua! Și pojarnici. Pojarnici, ușa nu-i blocată, ușa-i deschisă. Și dar el nu are voie să construiască aici. El lucrează în jef. Dar du-te unde te-ai pornit? El lucrează în jef. Și el a lucrat. Și el lucrează, dar tu ai lucrat două zile, dar el lucrează până în ziua de azi. Două zile, starat pe caiet cât a lucrat. Ia cât o vedeți? Ca să vedeți, azi vă povestesc că muș cine e. Cine e? E că între cine trăiesc eu. E cumnată în cună. Și trei stăți sunt trei de ăștia, verișori. Și trebuie, eu acolo m-am conjurat pe mine și că așa-mi fac în toată ziua. Amuș, eu vă aduc o filmare despre tânsă și faci și ieși. Și filmare? E, toate faci și cum arătați și la pritură a fost cu o filmare cum tu ai sărit la bătaie vechi și stai la bătaie în oare. Da, mine a fost rău de epilepsie asta și ea spune că ierbă zbată. Adrian, Adrian, mi-ai găsit și se întâmplă așa. E ca cu Andiana, eu trebuie să stau Andiana. Dar o cine vă pune cu mine? Cine tăie-te? O tăie-te că nu vor să o plătească ei. Dar de ce nu spui altă? Păi, mi-am pus cu lucrat din casă, de-a mai mi-am lucrat și nu-i pun, dar... E că trebuie oare să stăm Andiana, batareca, oare să spun scuzați, să-mi trag și trebuie să fac. Adrian, și ei gospodari sunteți, cred. E ca și gospodari sunteți. E că trebuie să dai crasc, să ne lipsic, să faci multe reparații. E că așa trăim aici. Ia câte, gospodare. Lasă că asta-i arătați la pitură și la direcție pentru că... Ai văzut cochilțul ăsta de la pata mu? Asta mai așa dacă. Ia că uitați-mi... Două buni de la mine, cochilul nu și-a opățit, a până de doamne la mine. Apoi nici eu nu de doamne, nimeni ce stareți. Tu nu mă știi nici ce stareți eu, așa-i creți cochilul tău, dar nimeni nu mă creți. Și ea că ești iar, a fost loc liber. Eu am ea că se ies pe undeva, nu trebuie să nu mai spun jules cu ușa lui, ori ușa ei. Da? Cum să ies eu amul ea? Tătă lumea în cap, nu mă... Și ea că nu s-a mai făcut o comodă, gospodariu. Numai tu nu în cap. Și eu o să fac. Da, și tu o să fac. Și? Și eu o să fac. Dar eu fiu mai dată. Ții, ți-o dat, în care parte ți-o dat, Lena, străiești tu? Tu te faci aici, bă! Tu ții acolo sclav și aici nu te faci la oameni străini. 20 de ani, domnule, ia uitați unde faci eu mâncare. Nu dai faci la oameni străini, Lena, tu te înveți să ai la bătaie, eu, tu faci scandal cu tăți oameni. Ea e cumnat cu aia asta și acta omul și ala, e și cu aia asta, ea, cu femeia asta, și îndecta așa ca s-a făcut o ușă, îți verișori. Și acta cine dușmani trăiesc eu aici? Da, și ia uitați-vă, 20 de ani de zile. Vecine nu se aleg. Ia uitați-vă. Ca și părinți. Ia uitați-vă. Eu dimineața trebuie să mă scol și ca coropșile cu apă, ligheanu. Dar pe cine trebuie să facă reparații? La jec. De ce? Nu vor să facă. Dar de ce ei trebuie să facă? Ei trebuie să facă, noi așa, așa. De ca tot. Nu, uitați-vă și faci ei când sunt bată. Ce fac? Acolo eu sunt bată? Copchelul tot bate era de urmă, ce fac? Asta nu-i trinire, tot bate era de urât și tu copilul tău. Dar pe văzut că nu știa copilul tău și face așa. Da? Tot bate era. Adică nu trebuie. Adieți și o să facă că... Vă place așa ceva? Vă place? Eu ați dau și pe... Da, asta la direcție a fost, dar totuși o dă-i termâni pe televizor cu jodă. Ar păi sară cu jodă. Da? Eu îți bate, dar e zici că e bolnavă. Da? Dar tu cum ești? Fata ta cum e? Tu tot bați și fata ta. Dar vrei să-i faci grupă, da? Tu ești bolnavă, ți-ai făcut grupă? Tu vezi cum rândești? Eu nu mă poți mânca lucrul ăla. Tu dacă tu ești flori, vală. Nu bie. Nu bie? Tu m-ai văzut? Bie, cu ce e nu fac? Faci zâni de naștere și bie. Tu m-ai văzut? Te-am văzut. Da? Și, dar trebuia ocupată ușa aceea. Nu trebuie! Trebuia ocupată ușa aceea. E dat voi. Nu e dat nimic, n-are nici o licență, n-are nică. Are. N-are! N-are, e ca să controlăm și n-are. Hai, te rog frumos. Da! Tu-ți cazi nevoie, dă-le și eu de-a mieri, bun? Că dacă n-ați și-i mereu cu tine. Da, te știu. Ai văzut copilul ăsta la pat, dar să stai mai departe. Ai să vezi ce-ți pare. Uite ce dă dintre ăsta, pe așa om normal. Lena, bine, ascultă, de fapt și tu că nimeni astăzi dă că nimeni. Nu, Lena, bine, ți-am așa să filmați aici. De ce nu faci 20 de ani și unii faci pe mâncare și cum mă chem? De ce nu faci tu? Ei, eu dat în altă parte, eu ocupat acolo și aici. E documente n-are nici acolo, nici aici. Am văzut ce e acolo, în subsol, e nu-mi dat. Dar de ce nu faci documente? Cum spune cu dacă e așa? De ce nu plătești comunale, cum plătim noi? Dar de ce? Dar de ce n-ai intrat
internet, așa-i? Len, dar ce tu faci? Că ne-am așa, de ce nu plătești? Dar ce tu nu faci? Că ți-au făcut documente, de-am așa tot plătit, mă. Dar tu de ce nu faci documente? Dar cum nu faci? Că să-ți chegați la acolo, dar nici acolo nu-ți termină. Dar ce nu-ți faci acolo? Dar ce a întrebat omul? Eu nu știu. A, trebuie să te iei șapă! Bani, nu știu, o să duc care a plătit noi înainte. Da, dar eu bani am dat și eu rând cu voi. Lena, ai înțeles? Da, păi, uite, la fiecare o făcut cum s-o stăruie. Am plătat să da, o făcut, dar ei nu. Dar tu de ce nu te stăruie? Tu nu te stăruie? Ce să faci pe bărța? De ce nu faci? Nu, dar știu dacă e strâmb, măi. Dar la mine nu e strâmb, Lena. Lena, plătează și ieși și pe traje prin cladovcă. Fără, deschide. Dar fiecare s-o făcut. Deschide la tine și deschide la mine ce-ți vede. Dar și să deschidă că-i tot așa la șmitraj, ia uitați-vă, la fiecare mitraj, unul și așa. Și bucătării de familie, da? Da, fiecare s-a făcut câte o cățâgă să nu avem la ochi și dar cum? Nu, dar de ce? Iată la mine spiatele aici sus, ia uitați-vă. De ce nu faci? Dacă uitați-vă, nu faci o mâncare, vedeți? Cum poate în ziua de azi, dacă nu... Unde să mă mai duc de-am mai departe? Ia, ia, uitați-vă, unde să mă duc mai departe? Dacă cruie ca scările de-am. Lena, noi am lucrat, la fiecare nu o dat. Și eu am lucrat! Lena, nu o dat, dar ce dar să tu nu te mistica! Da, și în locul ei, și eu trebuie să duc de aici, de mult. În locul ei, o trăită una Iulia, eu vă duc și la dânsa acasă. Și i-o dat apartament. Dar eu atunci am chicat în costujere, că la, nu m-am încălcit la mama în grădină să pând. Dar eu nu știu ce am pățit, că eu am plătit cu totul alt el. Dar eu aici am lucrat, era 16, am 17. Am încat cu capul din tractor jos, încărcând frunze. Și o să te mut ca să dohlesc, eu și am mi-a zilea așa slăpat, n-aș știu ce să am pământ și soare. Dar ia să amestecăm vorbă. Ați înțeles? Te rog frumos, tu... Ia că te-am scumnat amândouă și trei vierișoare aici. Și eu nu pot să ies să fac un mamiau. Chiar că tot sar și... Cine te aduci, mătă, neamurile? Dar e carnea, unde să te aduc? Unde și să fac? Trubile astea orice? În mizeria asta, da, să aduci neamurile tăte. Și nu să aduci neamurile? Și aduci neamurile? Ușa asta e pe pojarnici. Și s-a construit viceu, baie, autonomul s-a postat. El a prins fșorsul, dacă s-a construit viceu. A prins, mai și ne faci mai treaba la viceu. Dar cât are? 3-4 metri pătrați, cât are casa lui? Nu știu, are comnate care ca noastră. Comnata lui e mai mică ca ta. El are copil, dar ești una singură și nu-mi cași. Dacă are copil și? Dar tu nu are. Și multe le-au trei copii. Mă tin că nu puteți împărți sărășie. Trei copii am multele. Și de vorbit că e și ei, eu vreau să facă... El s-a făcut ca urmă ce jertfii comptare. Nu vă pune. S-a făcut comptă baie, s-a pus autonomă. Fiecare asta. De ce nu vă puneți lumină pe coridor? De atâta că la noi s-a furat lunina. Curentul? Da, s-a furat și nou pe coridor în mine 400 ceva de lei, dar cătare nici în cameră. De la două becuri? De la două becuri, apă asta cum? Nu așa fură? Auziți? Ați fost în casa mine? Și nu puteți urmări cablurile unde se ascultat. În casa la mine știți cum e? Deci sunt oameni șmeche. Ia uitați-vă cum, în casa la mine omul, eu nu cheltui ca cum e bec, ca patron de asta. Dar haideți și vă uitați că un bec este loc care e numai pe ucirișdienii. Știți? Da, am înțeles, neon. Da. Așa l-au zis când trebuie vă și lămpii de consum mai puțin, sau, da. Să... Și ne-am pus numai lampă de ceaia și eu așa consum și mă sângurec și set cuc și nici merge și nu vreau să vie, chiar că nu nimeresc, nu pe coridorul ăsta. Întuneric. Și? Întuneric, nici merge și nu vreau, când chem salvare. Și eu astea, mă uit în toată luna 200 de lei, dar de unde să iau așa 200 de lei o idee? De la lampă aceea, da? De la lampă aceea, da? Dar cu ce faci mâncare, nu cu... Dacă fac un borșe ca-l pun și am borșe alt timp până în dimineața ăla. Clar. Și care-i pretenția mea tale? Cu astupat ușa ce? Care era cu pentru incendiu? Cu astupat ușa ce? Și da, mi-a dat până să ies pe un divan, pe un garderob, am spălesc ca să-i pălesc pe ușa asta 2000 de lei. Dar fii atentă și nu-i spălesc. Nu, dar cum să fiu atentă? Dacă și din partea asta trebuie să fii atentă și din partea ce e? Hai să desfaci divanul, vezi, să-l scoți. Șcaf, așa e? Asta e problema mea tale cea mai mare când dar el n-are voie. Mieri acri, o zis că până țar și stricat tot acolo. Pretură adjunct. Da, de la pretură. Da. Și când s-a dus asta Ian, el s-a încălțat și asta, eu o întreabă, ce cum te duci? Da, el mă face că vezi că m-a chemat, o zis că. Și să spun că vezi că s-a jăluit, ca când de mine. Și duci în beal și când văd, și eu fac ce-o dres, cum ați arătat la televizor, că ești așa, și când a venit dimineața, omul meu s-a clădit și am venit să fac stroica așa mâine, am pe nuntru și nu știi și e ca un cuietru roșterzul din gar, cu mașinica, are mașină. Și atâta cu. Nu așa trebuie. Dar e fotografia asta?
Eu atunci am avut de asta cum mi-e pilep și am ridicat așa pe cunoștință jos și când m-am sculat, m-am enervat și spuneam cuvinte, Iure, eu, el nu știe boala mie, e cu totul proprie ația. Dar eu am căcut totul aici, eu am căcut aici. Și nu mă știe și stil a fost, eu uite copchelul îi stă amul la pat și ea zice că eu copchelul meu nu știe nimeni boala. Dar pe mine și nu știu, numai domnul și mama, așa-i? De asta m-a fotografiat atunci și făceam eu și mai vorbim și eu, știa? Și la Cârlig a fost cu fotografia asta. Și pe stăt locul, uite, unii se duci la direcție și pe stăt locul, ia-ți duci cu fotografia asta. Și nu puteți împărți coridorul, lumina? Eu trăiesc între trei verișori și între două comunate. Dar ce contează că-s neamă? Și nu puteți împărți? Apoi că eu una singură și nu puteți împărți? Și nu puteți împărți? Să ne dăi să mă duc aici, să-mi facă acolo documente, eu n-am documente. Dar ei ce vină au? Cine trebuie să-ți dea? Ei ce vină au, vecinii tale? N-au nici o vină, ei mă alung acolo, să duc de-a cucțuat acolo. Păi și, și nu vrei să te muți acolo? Mă mut, dar nu îmi faci documente, nici acolo, nici aici. Dar cine trebuie să-ți facă documentele? Vecinii trebuie să facă documentele. Ei trebuie să-mi facă. Cine ei? Dacă eu să-i invadez așa, că mă păresc pe drum și chic. Cine trebuie să-ți facă documentele? Nu, dar cine? Dar unde a lucrat? Selul, direcția, lui Gontea, lui domnul Gontea la direcție, i-a spus pe telefon. Faceți-i tăți și scade și trimite un om și nu e tăți și străbește. Eu am vrut să vă dau o întrebare dumneavoastră. Arhiva, în arhiva, am în vedere ca de pildă, dacă nu are omul. Cât păstrează ea omul și ăla în arhivă? Câți ani? Nu știu. Nu știți. Dar el îmi spune ei coți că, dar noi am cătat și o zis că nu știu, parcă că nu vă găsim, nu știu, s-o pierdut documente. N-ai lucrat la dânșă, da? Da, eu documente stăte la mine în papcă. Mhm. N-au ei cu și să mă ascultă. Clar, deci ei ți-au dat un spațiu de locuit care nu e de locuit. Ascultați-mă, nu e de locuit. Să-l facă bun să fie de locuit. Ei mi-au vândut apartamentul. Eu atunci când șes la pat, eu trebuie unde să... Unde ai avut mătat? Eu am avut apartament, trebuie să primesc, chiar că am stat în casă astea care cu două etaje, mai jos. Și una, Iulia, care a trăit aici, care a ocupat comte, apoi eu dat, dar e dacă trebuie și oaia, că atunci trei eram. Dar oaia, dacă nu a avut cap, eu cu două copii. Dar de ce o înjurați? Că e vecina dumneavoastră. Dar e de ce mă înjură? Ei nu v-a înjurat, eu zic că păreați gata atunci. Da, așa au zis, da? Dar dumneavoastră nu știți, am în fața camerei așa, dar nu știți și cuvinte mă numește? Dar dumneavoastră în fața camerei ți-a înjurat-o. Și îți vă spun un lucru, de ea de ce nu a plecat, pentru că nu i-a rupeat capul, dar eu n-am știut s-a spus și s-a spus. Eram la pat și eram prin postul gen, eram prin, eu știu, prin și pe reanimății, una alta. Clar. Și deci crezi că stelul trebuie să-ți facă apartament, da, ca să poți muta acolo. Da, trebuie să-mi dăie să mă mut aici din țigănărie. Dar să mai inundă în fundătura ce? Acolo prin, să vă deschide, bea-i părașa cu apă. Și acum? Da. S-au înunit atât fântânile. Dar cum ai străiești doar acolo? Trebuie bratne clapă să-mi pui. I-am chemat meșterul care e la canal și o zic, femeie dragă, trebuie bratne clapă, dar așa la coastă, 1000 și ceva. Ei, așa e de scumpă să fie. Așa e de scumpă, zic, îl punem în fântână și o zic că chiar de să-mi fund fântânile, iasă apa și murdăria și se duci pe trasă la vale. Dar nu vine în casă la bata. Clar. Ia uite cum o spus. De la canal. Am înțeles. Da, el cum asta ian, cum mă ian, cum mă spui că du-te acolo, de acolo. Dar cum spune că acolo, dacă nici acolo n-am nici aici, dar ei la tăți le-au făcut aici. A, păi hotărăște, vrei aici, ori acolo. Acolo să mă duc. De-o parte. Chiar dacă e inundat. Chiar, da, acolo eu am să fac, am împrumut bani și am să cumpăr o ambrat mai clar până acolo. Am înțeles. Da.